Suntem aici astăzi alături de... Sunt astăzi alături de noi astăzi de domnul Joseph Vara, CEO-ul companiei Wizz Air. Mr. Joseph Vara, CEO of Wizz Air Company. He's joining us today. Împreună cu domnul președinte al Consiliului Județean Bacău, domnul Sorin Brașovanu. Together with Mr. President of the County Council of Bacău, Mr. Brașovanu. Și doamna președinte a aeroportului Bacău, doamna Machiavelli. And Mrs. President of the Airport of Bacău, Mrs. Machiavelli. O să vă spun câteva detalii mai tehnice, vă stau să reprezentăm pe care o să avem o sesiune de întrebări și răspunsuri. I will start by providing some technical details. We will have a presentation followed by a session of questions and answers. Și o să vă rog să prezentați microfonul la sesiunea de întrebări și răspunsuri, pentru că interpretul se poate face traducerea în limba engleză, dacă este cazul. Please ask for mine whenever you're asking questions, so that we can enable the translator to do the translation whenever necessary. Mulțumesc frumos și invit pe domnul Vara să răspundă la întrebările voastre. Thank you so much, and I am inviting Mr. Vara to share with you the novelties of today. Thank you very much. Good morning, everyone, ladies and gentlemen. Thank you for coming to this event. We are very excited to be here today, and actually we have been looking for this moment for quite some time. Bună dimineața, doamnelor și domnilor. Vă mulțumim pentru prezența dumneavoastră aici. Ne bucurăm să vă vedem la acest eveniment pe care le așteptam mai multă vreme. You know, Wizz Air has a long history in Romania. When Romania joined the European Union, we were one of the first airlines to come to the market, to come to the country and start building aviation, low-cost flying, giving people the opportunity to fly and access their emissions much more effectively and at much lower cost than before. Wizz Air, după cum probabil știți, după intrarea României în Uniunea Europeană, a fost printre primele companii low-cost care au operat zboruri în România pentru a da oamenilor posibilitatea de a zbura mai mult și de a-și îndeplini We have been busy here in this part of the world in Moldavia, and you know, we are operating from two airports in the region, from Iași and Suceava, and now I'm really glad to be here in Bacău because we have been eyeing Bacău for a long time, and we saw that Bacău is a very well-positioned airport for Wizz Air, and I'm glad that all conditions are now in place. Operationally, we have a beautiful new terminal building, and now the runway is being reconstructed, and once this is finished, Bacău Airport will be a perfect home for Wizz Air, and we are really glad to start exploiting that opportunity here. Noi operăm în două zone principale deja în regiunea Moldovei, și anume în Iași și Suceava, astfel că sunt extrem de bucuros că putem să demarăm și aici în Bacău, Bacău care are o poziție strategică foarte bună, acum că întrunește toate condițiile. Urmează să mai construiască un nou terminal, unul deja este gata și ne putem bucura de oportunitățile care se vor crea. Well, as a matter of fact, we are already the largest airline in the region without flying from Bacău. But of course, as we are adding services here in Bacău, we will enhance our presence in the region considerably. So as you can see, if you look at the Moldavian region, we are already 42% of the market, and obviously this is just going to grow with the announcement today. Suntem deja cel mai mare operator de zboruri din regiune și acum completăm și cu orașul Bacău, Moldova.
Moldova este acoperită în proporție de 42% din piață în ceea ce privește zborurile, iar această cotă de piață este în creștere. So today we are operating 18 routes from Iași and 7 from Suceava. În momentul de față operăm 18 rute din de pe aeroportul din Iași și 7 din Suceava. So just before making the announcement of the day, let me just give you a little bit of an overview on Wizz Air, what we are doing and what we are trying to achieve here. So Wizz Air was created 16 years ago in 2004 with quite a simple purpose, and that was to make air travel and travel overall affordable to our people, and with that to liberate lives of people, to make sure that they can discover the world and they can fulfill themselves wherever they want to go. Înainte de a face anunțul care este obiectul principal al zilei de astăzi, permiteți-mi să vă spun câteva cuvinte despre compania Wizz. Compania Wizz a fost înființată acum 16 ani, în anul 2004, având un scop foarte simplu, acela de a permite tuturor sau cât mai multor persoane să zboare cu avionul. And the manifestation of such purpose is now translating into a network like this. You can see that it is a hugely extended network across the whole of Europe, pretty much, but also extending beyond Europe. In terms of geographical footprint, Wizz Air is one of the largest airlines in the world, actually covering so many countries, so many cities, so many airports. It's a very nicely extended geographical footprint, what we are operating at this point in time with over 700 routes. Acest scop simplu pentru care a fost înființată compania a ajuns să se traducă azi în rețeaua care s-a creat între timp și anume din punct de vedere geografic suntem prezenți în toată Europa și de asemenea în afara Europei. Suntem printre cei mai mari operatori de zboruri din lume, acoperim foarte multe aeroporturi din foarte multe orașe, din foarte multe zone. În total, operăm 700 de rute. So this is the history of the company. You can see that since inception in 2004, these businesses have ever grown. And just showing the resilience of the enabled Europe over the years. No matter whether the industry was in good shape or bad times, Wizz Air has been able to grow its business every single year. You can see that even last year in 2019, it grew 19%, which was very unique in the industry, making Wizz Air the fastest growing airline in Europe. Aici puteți vedea un istoric al evoluției activității noastre. De la înființarea din 2004 se poate vedea că activitatea noastră a fost în continuă creștere, ceea ce arată capacitatea noastră de adaptare și rezistența noastră pe piață, indiferent de vremuri și de contexte, după cum observați, s-a ținut o creștere în fiecare an. Suntem de altfel compania cu cea mai mare creștere din Europa. Wizz Air has become a significant economic actor in Europe and a significant player in each of the markets we operate from. If you just look at the numbers, today we have carried 240 million passengers. We are flying a fleet of 122 aircraft. We are operating 160 airports across 45 countries from 30 operating bases. Compania Wizz Air este un actor economic foarte important în Europa și nu numai, deci de asemenea pe alte piețe. În total am transportat 240 de milioane de pasageri cu peste 122 de aeronave, peste 160 de aeroporturi în 45 de țări.
a commodity business, short for flying is a commodity, and lowest cost prevails and lowest cost wins. So this is our single strategic objective. We need this business as lower at lower cost than our competitors. And I think this is what we have achieved already. You can see that we are now the lowest cost producer in the whole of Europe, doing better than any of our competitors with Etihad. And especially when you compare our cost performance to legacy airlines, and we are doing significantly better than them. But even if you compare ourselves to some of the established low-cost carriers in Europe, we are significantly lower cost. And we think that this is the winning strategic formula in the industry to make sure that we continue to prosper, we continue to grow the business, and we continue to launch new routes, new services at affordable and reasonable price for the market. Societatea, compania noastră este o companie care reușește să-și conțină foarte mult costurile proprii pentru a putea furniza niște tarife extrem de accesibile și dacă ne uităm în comparație atât cu concurența, celelalte companii low cost, suntem cei cu compania cu prețurile cele mai bune. Și, la fel, ne situăm deasupra inclusivă companiilor consacrate. In today's world, we think it's not increasingly important that it's not only an airline is economically efficient, but it is also efficient from an environmental standpoint. Wizz is the lowest emitter of carbon dioxide to the air of any airlines. So with that, I mean, clearly Wizz is the cleanest and greenest airline in the whole European aviation industry, as you can see. We emit around 30-40% less than the likes of Lufthansa, Airbus, KLM, or IAG, but also significantly less than our low-cost driver competitors. Obviously, this is the function of the fleet that we are operating. The way we are operating, we operate very efficiently with high productivity coming out of the assets, and we are flying the youngest fleet of aircraft of any airlines in Europe. Compania noastră este o companie extrem de eficientă, nu numai din punct de vedere economic, dar și din punct de vedere al respectării mediului înconjurător. Suntem compania cu cele mai mici emisii de dioxid de carbon, practic compania cea mai curată din acest punct de vedere sau din punct de vedere al mediului, compania cea mai verde din Europa. Ne situăm cu 30-40% mai jos în ceea ce privește emisiile de dioxid de carbon față de companii consacrate cum ar fi Lufthansa sau KLM și de asemenea față de alți concurenți direct de noștri și atrași furnizori tot de zboruri low cost. Asta face să fim extrem de eficienți, să lucrăm la o mare productivitate și avem flota de aeronave cea mai nouă. It is also important that we are actually reducing our environmental footprint year after year. And this is obviously the function of our continuous efforts to modernize our fleet, to rely on innovation and new technology. And you can see that every year we have been able to reduce our footprint, and we have a commitment to further reduce our footprint by a third on emission by 2030. Reducem în continuu amprenta pe care o lăsăm asupra mediului datorită eforturilor pe care le facem de a investi în modernizare, de a le baza pe nouă tehnologie. După cum vedeți, reducem această amprentă asupra mediului se vede o reducere an de an și încă suntem în continuu reducere și vom fi. This chart is kind of giving you the prospect of the business for the future, and Wizz Air is in a unique position vis-à-vis the market and vis-à-vis our competitors.
there is no other airline in Europe having 267 aircraft to be delivered in the next 6-7 years. We are in a unique position, and that gives us a significant advantage versus market. If you look at the industry, how it has reacted to the COVID-19 situation, most of the airlines, almost exclusively all of them, decided to defer aircraft deliveries or cancel aircraft orders. We are one of the few airlines, if not the only one, that continues to take new aircraft, continues to take deliveries as contracted with the manufacturer Airbus. And that gives us a huge advantage going forward, because the whole industry is going backwards while we continue to grow the business and we continue to advance our positions in the markets. După cum puteți vedea în acest grafic, este ilustrat modul în care va arăta afacerea noastră și pe viitor, modul în care ne raportăm la piața din domeniu și la concurență. Suntem o companie care, în ciuda contextului de criză și a ceea ce s-a întâmplat, urmează să avem noi 267 de noi aeronave care urmează să fie livrate în anii următori. Și dacă facem o mică comparație cu modul în care a reacționat industria la acest context, la pandemia de COVID, cam toată lumea a procedat la amânare sau la anulare și așa mai departe. Noi suntem printre puținii, dacă nu cumva singurii, care ne-am continuat activitatea și acesta reprezintă un mare avantaj, inclusiv pentru modul în care va evolua activitatea noastră pe viitor și modul în care vom crește ulterior. So today we are operating a fleet of 122 aircraft and we will be looking at operating a fleet of around 300 aircraft in 7 years from now. În momentul de față operăm o flotă de 122 de aeronave, urmând ca viitorul apropiat să ajungem la numărul să ajungă la 300 în aproximativ 6 ani. Perhaps just a few words on COVID-19. I think we all understand how COVID-19 has impacted on our life and what economic issues it has created. But I would just like to take one note here, that Wizz Air is an airline that has been very resilient. We went into COVID-19 with 1.5 billion euros of free cash. And we have been preserving the cash position very well. And analysts in the industry predicts that Wizz Air is actually the most resilient, the most liquid airline in the world. And if we don't fly a single flight, we don't carry a single passenger in the next 2 years, we are still in business. So this is how resilient we are. This is the cash position and liquidity what we are having, that we can survive even for 2 years without operating a single flight. And I think that gives us a very strong position to actually look through the crisis and look beyond COVID-19 and to see what we can do in the future and how we can grow the business. I mean, this is the reason why we are here today. Câteva cuvinte acum despre COVID și situația creată, despre impactul pe care acesta l-a avut și problemele economice generate. Un aspect extrem de important, aș spune, este faptul că Wizz Air a fost și este o companie extrem de rezistentă pe piață, dispunând de 1,5 milioane de euro cash. Fiind astfel, practic, cea mai lichidă companie din domeniu sau compania care dispune de cele mai multe lichidități în domeniu. Aceste lichidități ne-ar permite să ne continuăm activitatea încă 2 ani de acum încolo, chiar dacă din acest moment până peste 2 ani cu aeronavele noastre nu va mai zbura niciun pasager, noi încă vom rămâne pe piață. Această situație ne permite să privim dincolo de COVID și de contextul creat și ne permite să ne aflăm astăzi aici. We
Wizz Air has never stopped flying during this period. Every single day they have been operating flights. Obviously we were subject to restrictions and flight bans. Went as low as 3% of our capacity flown in April. Yesterday we flew 20% of our capacity. And this week actually is a very important week because we are seeing a lot of restrictions falling away. And towards the end of this week we will be expecting to fly around 35% of our capacity. Wizz Air este compania care nu a încetat să zboare nici pe perioada pandemiei, nici pe perioada de lockdown. Noi am operat zboruri zilnic, desigur în prima perioadă am operat cu restricțiile și cu barierele de rigoare care au fost impuse la capacitate de 3%. Ieri s-a atins capacitatea de 20%, iar săptămâna aceasta, urmând să mai fie anulate și alte restricții, estimăm că vom ajunge la o capacitate de 35%. So while we're seeing flying is very safe, the quality of air aboard of an aircraft is comparable to the quality of air of an intensive care unit of a hospital. Nevertheless, we update our health and safety protocol to make sure that people feel even safer to come and fly. And we kind of break down the perception of what I think has been created that when many people are together, there is a safety risk. Not a single person on the planet has been proven to get infected by flying aboard of an aircraft. So flying is very safe. Nevertheless, we upped our standards when it comes to sanitization and health and safety. Zborurile noastre sunt zboruri care se desfășoară în condiții absolute de siguranță. Calitatea aerului din interiorul aeronavei este comparabilă cu cea din interiorul unui spital. Cu toate acestea, în continuare, reactualizăm și îmbunătățim protocoalele noastre de siguranță. Aș mai vrea să adaug de asemenea că până acum nu s-a infectat nimeni in order to demonstrate, I'm going to show you a short video. Pentru a demonstra cele afirmate, aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră un filmuleț scurt. For our business.
Revenind la regiunea noastră, suntem prezenți în această regiune de 6 ani, operăm 25 de rute în 11 țări, peste 1 milion de pasageri anul trecut și, de asemenea, chiar o de muncă la nivel local. So I'm very pleased to announce today that we are going to base two aircraft here in Bacău, starting in October. October 29th, so that's the start of the winter schedule. This is when the runway construction will get completed and we will be ready to operate from the airport. Mă bucur să vă aduc la cunoștință că urmează să operăm zboruri din Bacău cu ajutorul altor aeronave, începând cu data de 29 octombrie. So that's a significant growth in the region. We would be adding nearly 700,000 seats to our capacity. You recall that last year we carried 1 million passengers. So this is a significant growth of this in this region. And again, I'm really glad to be able to fly Bacău Airport, which will be a very strong pillar of our business here in the country and specifically here in the region. Compania Wizz Air crește astfel de asemenea în regiune, adăugând 700.000 de locuri pentru pasageri, față de cele care existau deja. Operăm de aceste zboruri din Bacău, care reprezintă un stâlp strategic al regiunii. So the travel routes we will be flying from Bacău are listed here, as you can see, on the most of all this, but we will be adding destinations to the United Kingdom, of course to Italy, Belgium, Germany. We will be flying Cyprus as well as Denmark. De pe aeroportul din Bacău, urmă către destinații ca Marea Britanie, Italia, Belgia, Germania, Cipru și Germania. So I think people in Moldavia will have an obsessed or great network of Wizz Air in the region now, a total of 7 routes, of which 12 routes will be flown directly from Bacău, so people don't need to go to other airports to experience our service. But the region provides a great variety of network to travelers who want to travel to Europe or people who want to come to Moldavia. Rețeaua noastră în regiune presupune 37 de rute, ceea ce este un avantaj fiind zboruri directe către o varietate de destinații în Europa, dând astfel posibilitatea oamenilor să zboare în diverse țări sau alte persoane să vină în această regiune. So that concludes my presentation. Thank you for your attention. Aici se încheie prezentarea mea. Vă mulțumesc pentru atenție. Vreau în numele echipei Consiliului Județean să salut echipa companiei Wizz Air, condusă de domnul Joseph Baradi, și să urez un bun venit în județul Bacău. On behalf of the local council and the county council, I would like to greet the Wizz Air team coordinated by Mr. Baradi and to address a warm welcome in our region. Iată, dragi băcăuani și locuitori acestei regiuni, o veste mult așteptată de către noi toți.
ori. Aceea de a avea astăzi, prin prezența companiei lui Zer, noi spor către noi destinații. So dear people from Baku, dear people from the region, here we have today the long awaited for news of happy direct flights from our city. Iată, pentru noi toți, cei care plecăm din Baku sau vrem să ne întoarcem acasă, oriunde sunteți în Europa, aveți în foarte scurt timp o alternativă și noi zborul cu companie, de altfel este un efort al unui echipe care a construit frumos în ultimii ani și serios în acest aeroport internațional prin proiecte de infrastructură majore care depășesc 60 de milioane de lei. So for those who are leaving our city or for those who wish to come back to our city, there are a series of new flights available thanks to the efforts of this team that has been building beautifully and seriously, investing in infrastructure projects over 16 million euros. O muncă în echipă, Consiliul Județean, echipa Aeroportului Internațional George Enescu din Bacău, Ministerul Transporturilor, Consiliul Național al Concurenței, consultanți, specialiști, experți, pentru că finanțarea, sursele de finanțare sunt de la Uniunea Europeană, de la Guvernul României și din bugetul propriu al Consiliului Județean. Sunt proiecte majore, terminal nou, tur de control nou, parcarea nouă, uzine toate celelalte anexe adiacente și încununate cu și completat cu această stradă, poartă, strada aeroportului, cu poartă de intrare în județul Bacău și în regiune. All of this has been possible due to the teamwork of the City of Bacău, the Ministry of Transportation, the County Council, the consultants, specialists, experts, as the investments were also financed by EU funds, funds of the Romanian government, and County Council funds. This is what we call major projects with the new terminal, new parking lot, new control tower, new annexes, and ending with the airport street that is, if you want, a gate to entry our city and our county. Și astăzi continuăm modernizarea pistei aeroportului, 2500 de metri. And today we continue modernizing the airport with 2500 meters. Cu sistem de balizaj, cu tot ce înseamnă sistemul de scurgere a fluvială, o pistă modernă care ridică capacitatea portantă de la 19 la 65, asta înseamnă că pot ateriza aici aeronave de capacitate mai mare și de tonaj. This works allow increasing the supporting capacity from 19 to 65, which means that it is possible to fly here aircrafts that are of bigger size. Infrastructura aeroportuară a fost prioritatea numărul pentru noi, alături de infrastructura rutieră. The infrastructure of the airport has been, along with the road infrastructure, priority number one to us. Am acordat finanțările necesare acestor obiective, sprijinul necondiționat echipei aeroportului de aici. We have granted the necessary financing for this project, as well as the support to the team.
muncii de aproape 2 ani zile când sunt în discuții și negocieri cu compania care astăzi o avem prezent aici, Wizz Air. And the support of the work of the company that we are working here today with them for over 2 years. Așadar, ne dorim o colaborare fructuoasă, de lungă durată, nice și cu cât mai multe destinații. With as many destinations as possible. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru că ați răspuns invitației noastre, astfel încât să putem, noi, echipa de la Aeroportul Bacău, să am venit domnului Joseph Varane și companiei Wizz Air. Hello and thank you for answering our invitation so that we are able to welcome together the team of Wizz Air coordinated by Mr. Joseph Varane. Astăzi este o zi importantă pentru noi, echipa aeroportului Bacău. Today is a day very important to us, the team of the airport of Bacău. Dar sunt convinsă că este o zi foarte importantă și pentru toți ceilalți locuitori ai județului Bacău și pentru regiunea pe care aeroportul Bacău deservește. But I'm convinced that this is a very important day also for the whole county and for the whole region that this airport is going to serve. Trebuie să vă spun, domnule Varane, că noi am făcut în ultima perioadă multe conferințe de presă. We must tell you, Mr. Varane, that that recently we have organized very many press conferences în care am subliniat importanța investițiilor pe care am reușit să le realizăm în această perioadă. In which we highlighted the importance of the investment that we managed to achieve during this time. Dar a fost întotdeauna o întrebare constantă, și anume aceea când vom avea un nou operator și chiar direct, când va veni Wizz Air. But this was a constant question, when were we going to have a new operator with direct flights? With direct flights. Astăzi suntem bucuroși să spunem că această dorință a noastră, a locuitorilor, a echipei aeroportului, a întregului județ și a regiunii, dorința a fost concretizată prin o colaborare pe care am reușit să o încheiem cu compania Wizz Air. We may say that today, due to the collaboration of the team of the airport and the region and all the stakeholders, we are able to welcome the company Wizz Air in our city. Cum ați spus și dumneavoastră în multe din interviuri, piața în ceea ce privește cerința pentru transportul aerian este o piață în dezvoltare. As you have said in several interviews, the market for air transportation is a market in continuous development. Fie că vorbim de business, fie că vorbim de oameni care merg la lucru, fie că vorbim de turism. Either if we talk about business, people going to work or tourism. Pasagerii, oamenii au nevoie de dumneavoastră ca și transportator aerian, au nevoie să zboare. Passengers need you as an air transporter and they need to fly. Noi, ca și comunitate, ne punem mari speranțe în profesionalismul companiei aeriene pe care o conduceți. As the community have high hopes from the air company that you are leading. Și vom fi alături de dumneavoastră în atragerea pasagerilor și în operaționalizarea, bineînțeles, profitabil. And we will be by your side in attracting passengers and operating in a profitable way. Pentru toți cei care vom accesa aceste servicii. To all those who will access such services. Decizia dumneavoastră și a echipei Wizz Air de a așeza astăzi aeroportul Bacău pe harta aeroporturilor în care veți avea o bază operațională ne onorează. The decision of Wizz Air to locate the airport of Bacău on the map of the Wizz Air Airport
Totodată ne și obligă să vă susținem în toate demersurile pe care le faceți. It is also a commitment to support you in all the endeavors that you are going to bring forward. Întrucât destinatar final, până la urmă, al acestor servicii, și anume pasagerul, as the final beneficiary of such services, that is the passenger, să fie mulțumit, in the end is happy, și în același timp suntem absolut convinși că vom găsi în Wizz Air. At the same time, we are convinced that they are going to find in Wizz Air, și în aeroportul Bacău, partener de încredere, and in the airport of Bacău, trustworthy partners, astfel încât serviciile pe care le oferim să fie la nivel calitativ superior. So that the services that we provide are at a high quality. Vă mulțumim încă o dată și vă asigurăm de întregul nostru suport în colaborare pe care o încercăm astăzi. Thank you so much once again, and we assure you once again of our full support in the collaboration that we are starting today. Mulțumim, dacă există întrebări, să nu am fost sesiune de întrebări și răspunsuri. Thank you so much. If there are any questions, there will be a short Q&A session. Gabi Mihai, de la Ziarul Bacău, pentru domnul CEO. Gabi Mihai, from Ziarul Bacău, from Mr. CEO. De cât timp încercați să veniți pe aeroportul din Bacău? De când au început negocierile? For how long have you been trying to come to the airport of Bacău? When did you start the negotiations? The first time probably we looked at Bacău Airport was around 6 or 7 years ago. At that time, I think Duer was occupying the airport on the one hand, and secondly, the operating infrastructure was not really suitable to our operations. I mean, let's not forget that we have slightly different requirements. We are flying larger aircraft, as a result, we need a longer and stronger runway. And now, as the runway is being reconstructed, I think operation the airport is ready to serve all the operations. And I also think that the market dynamics have changed quite a bit over the last few years. And now we are ready. Cred că primele întrevederi în această direcție le-am avut acum 6-7 ani. Pe atunci aeroportul era, să zicem, ocupat de Blue Air, însă un aspect foarte important este că aveam nevoie și de o infrastructură relativ diferită. După cum știți, noi operăm aeronave destul de mari, însă reconstruirea și reamenajarea aeroportului au permis acest lucru să fie realizat într-o până astăzi, la fel și dinamica funcției. Gabriel Pop, Radio România. Gabriel Pop, Radio România. Cu două întrebări pentru noastre. I would have two questions for you. Dacă în ce își privește prețul biletelor, el va fi egal sau poate mai mic decât la Blue Air? Regarding the price of the tickets, would it be lower or equal to that of Blue Air? Și doi, dacă compania noastră oferă concedieri în această perioadă? And the second question is, if during the recent times, did your company fire any people due to the context? Yes. So I think this is the most important chart to kind of bring the fair environment and the prices. So the lower cost an airline operates at, the lower the ticket fares will become as a result. So if you place Blue Air on this chart, Blue Air is not here, but Blue Air, it would be somewhere between Ryanair and EasyJet in terms of their cost base. So by definition, we must be having lower fares than Blue Air because we are a lower cost operator than Blue Air. But let's not forget we are a profitable business, Blue Air is not. So we also have to look after our own financial performance. But I would expect that we could be bringing
sigur că este o treabă foarte interesantă să încercăm să prevedem prețurile pe viitor. Voi se situează din prevederea prețurilor pe graficul oficial undeva între Ryanair și EasyJet. Însă noi, așa cum spuneam, prin definiție avem cele mai mici tarife oferite pasagerilor. Și mai este o diferență, noi suntem o companie profitabilă, pe când Blue nu este. Well, we got to your second question. We have to play COVID-19 like a life or death threat on the company, even if it was not. I mean, here you see that now we are announcing new ways of opening, new routes. Today here in Bacau, 2 weeks ago, we announced the opening of Milano-Arcanza, Larnaca and Tirana. We are launching a number of routes to Salzburg, and there might be more news to come. Maybe just translate it and I will continue. Thank you. Sigur că COVID a fost o amenințare pentru toată lumea și cumva a fost văzut ca o amenințare, deși considerăm că pentru noi nu a fost, dar în vedere că deschidem aceste rute directe din Bacău și de asemenea destinații către La Plata, Tirana, Milano Malpensa, Salzburg. So this is inherent in a way we are running the business, that we are very cost conscious and we are controlling cost. And we know that because of the COVID-19 situation this year in 2020, we need less resources, we need less manpower, we need less pilots and less cabin crew and less office people to operate the business until the end of the year. And as of next year in 2022, we will have to have more people, we will have to hire people back, or we will have to hire new people. But it is important that at any given time we stand behind our cost principles and we manage the business on cost. Principalul mod în care ne gestionăm afacerea este acela de a gestiona foarte bine costurile și de a controla costurile. Sigur că pentru afacere, într-un fel, a fost un avantaj că anul acesta am avut nevoie de mai puține resurse de personal pentru a face activitatea posibilă, însă anul viitor, cu siguranță, vom avea nevoie de mai mulți oameni. But I would expect that probably 60-70% of people who were laid off this year will be hired next year and maybe recruit new employees as well going into 2021. Sunt convins însă că 60-70% din persoanele care au fost concediate și vor fi reangajate anul viitor și că, de asemenea, anul viitor, plus față de acestea, vom angaja și alte persoane. Doar în China, se întotdeauna și repede. Cred că curiozitatea colegului meu era dacă venirea unui alt operator pe aeroportul din Bacău ar determina o scădere a prețurilor la călătorii. I believe the question of my colleague was, if another operator would come to the airport of Bacău, would that reduce the fares? I mean, I think competition is always good because competition will, you know, create kind of an aspiration across the market players to act in the interest of the consumer, to try to do the consumer, try to get the consumer into the franchise of that airline. So yes, of course, I mean, competition is going to take fares down, but the question is really, you know, how does it play out over the longer term? I mean, short term is one issue, that the overcapacity creates a lower fare environment, but you need to look at it, how sustainable it is and what cost base the airline is operating at to determine the long-term market fare. And what I'm saying is that by being the lowest cost producer in the industry, you know, by definition, we must be able to bring the lowest fares to the market on a sustainable basis. Yes, short term it can be distorted, but Blue Air is a significantly higher cost operator than what Wizz Air is. Blue Air is a very weak airline from a financial standpoint, so they will have a hard time to compete. I mean, we have no intention to push Blue Air out of the market, because I think more competition, more choices are good for the market. And actually it's good for us because it makes us a better business.
business because we had to be more focused. But long term sustainably, we must be able to operate in all spheres in the market. Desigur, concurența face prețurile în jos, însă concurența este ceva, ceva pozitiv, având în vedere că existența concurenței face ca toți operatorii să lucreze cât mai mult posibil în interesul beneficiarului final, în interesul consumatorului. Însă, din această perspectivă, trebuie să ne uităm și la partea de sustenabilitate, care este foarte importantă, nu atât prețul scăzut, cât sustenabilitatea acestuia pe termen lung este importantă, însă, noi fiind oricum compania aeriană cu tarifele cele mai mici, prin definiție, vom avea oricum prețuri cel mai mic. Oricum, Blue Air are prețuri mai mari decât noi și oricum, din punct de vedere al sustenabilității, îi va fi foarte greu să concureze cu noi. Nu vreau să spun prin asta că îl vom scoate de pe piață, dar tot se va crea o concurență și mai strânsă. Fiind în premieră în Bacău, o să veniți din toamnă cu oferte pentru cei care vor alege să zboare cu vizier promoțional. Îmi cer scuze, vă rog, puteți repeta, că nu am auzit tot ce ziceam, dacă din toamnă când va începe să zboare, va veni vizier și cu oferte care se atragă pe călători să aleagă vizier și nu cealaltă companie. So starting the fall, when vizier will start operating the flights from the airport of Bacău, will you bring very nice, interesting offers to the passengers so that you attract them and make the passengers prefer you to other companies? How can you be nicer than 19 euros? So you can be my drumsticks like 90 de euro. I think we are already very nice. Cred că suntem deja suficient de îmbășate de tot. But we tend to be very nice on a continuous basis. I mean, you know, we have a lot of promotion activities. I mean, we do everything we can to make sure that people engage with us, that people fly to us and again, being the lowest cost producer, teams of the everyday, to be the nicest compared to any airline. So yes, I think you should expect us a lot of pricing activities, a lot of promotion activities going into operations. Desigur, încercăm să fim o companie cea mai atrăgătoare în mod continuu, așa fel încât să ne fidelizăm pasagerii și, desigur, pentru a-mi răspunde la întrebare, într-adevăr, vor fi foarte multe oferte și foarte multe promoții din toamnă. Foarte mulțumesc, Juan, și locuitori din jurul Bacăului, sunt plecați în special în Italia. Mai nou, Marea Britanie și Germania. Cele două aeronave, ce destinație vor avea? Most of the people in Bacău are mostly traveling to Italy and starting more recently also to UK and Germany. The two aircrafts that will be operating from the airport of Bacău, well, I mean, this is the list of destinations. These destinations we do operate on the aircraft we are basing in Bacău, those two aircraft. So this network is going to be flown in the aircraft which we are bringing to Bacău, and that's an airport that stays different. Destinațiile pe care aeronavele pe care noi le vom aduce la Bacău le vor avea sunt cele de pe lista de destinații pe care am prezentat. I apologize, but for time constraints, we are able to take just one more question. Dacă nu mai nimeni, nu e ultima întrebare. Sudul Italiei este foarte ocolit în general de cei care operează zborul către zona aia. Dumneavoastră, mă refer la Foggia, de exemplu, unde am avut și o intenție să ajung de mai multe ori și n-a fost. So, since nobody else is asking any other questions, I will take advantage and be the one to ask the last question. And that is, southern part of Italy is somewhat avoided most of the
their companies. What about you? And to be more precise, I'm referring to Fujia, where I wanted to fly at some point and there was no option. I don't think we are avoiding any parts of the world. I think we are flying where there is demand, where people are going to go. We're going to serve the demand of people. If we're going to go to South Sydney, then we're going to fly South Sydney. And that's a matter of fact. They have a very extensive network in Italy. I mean, I don't know towards how many services or how many destinations they have in Italy, but we have like 15 funny airports we are flying into Italy, including the south. So we are flying, you know, airports in Sicily, in Bari, in other places, in Napoli. So we have a very extensive network to Italy. So we don't only fly the north of Italy, we equally fly the south of Italy too. Noi nu avem locuri sau regiuni pe care le evităm, încercăm pe posibil să zburăm acolo unde doresc cel mai mult pasagerii. Avem o rețea foarte, foarte extinsă. Operăm în Italia aproximativ 15-20 de aeroporturi care includ și partea de sud a Italiei, zburând